Șeful adjunct al Administrației Naționale a Penitenciarelor, Serghei Demcenco, va rămâne încă 25 de zile în arest. Decizia a fost luată marți de judecătoria Chișinău cu sediul la Ciocana, care a admis parțial demersul procurorilor. Ultimii au cerut prelungirea măsurii preventive cu 30 de zile. Ședința a durat mai bine de 4 ore, iar sentința a fost pronunțată în lipsa lui Serghei Demcenco. Avocatul acestuia a prezentat un înscris, un certificat medical, prin care s-a confirmat că este internat într-o instituție medicală. A fost solicitat ca domnul Demcenco să fie suspendat din funcție sau nu? Astăzi noi nu am pus în discuție astfel de subiect. Toate acțiunile vor urma în continuare. Ce acțiuni vor urma în continuare? Deci acum suntem cu perchizițiile. La rândul său, avocatul șefului adjunct al ANP ne-a declarat că clientul său se află într-o instituție medicală deoarece nu a putut primi tratamentul necesar în închisoare. În penitenciarul 13, deci starea de sănătate a domnului Demcenco a fost agravată. Vom discuta poziția noastră cu clientul și vom decide. La sigur că vom contesta această încheiere. Serghei Demcenco a fost reținut în 15 februarie, fiind bănuit de abuz de serviciu în interesul organizației criminale Machena, conduse de Vladimir Moscalciuc. La sfârșitul lunii februarie, Serghei Demcenco a primit 30 de zile de arest prin decizia Curții de Apel Chișinău. Potrivit avocatului, Demcenco pledează nevinovat. Conform legii, el riscă până la 8 ani de închisoare cu privarea dreptului de a ocupa anumite funcții pe un termen de până la 15 ani.